Introducerea manuală a facturilor în programele de contabilitate este o activitate consumatoare de timp și resurse. Dacă ești în căutarea unei soluții pentru automatizarea proceselor repetitive, aplicația Invon este soluția potrivită pentru tine. Invon este o aplicație care procesează automat facturile și te ajută să economisești timp și resurse, să elimini erorile costisitoare de procesare, să îmbunătățești experiența furnizorilor tăi și să sporești securitatea datelor. Știm că majoritatea aplicațiilor de contabilitate sunt adesea percepute ca fiind greu de utilizat, însă Invon dispune de o interfață modernă și intuitivă, fiind ușor de învățat în doar 5 pași. Pasul 1. Selectezi firma și perioada fiscală. În colțul stânga-jos vor apărea informațiile selectate. Pasul 2. Încarci facturile în aplicație. Se pot încărca una sau mai multe facturi. Aplicația procesează automat datele din facturi, iar câmpurile care nu au fost citite corect sunt semnalizate cu galben. Pasul 3. Câmpurile marcate cu galben necesită corectare, iar informația corectă se preia din factură și se inserează în câmpul selectat. Aplicația învață, astfel încât la următoarea citire a unei facturi de la același furnizor, este foarte probabil ca această eroare să nu mai apară. Pasul 4. După procesarea și corectarea facturii, se poate selecta contul contabil aferent bunului sau serviciului din factură, iar dacă este cazul, se poate aloca printr-un singur click același cont și celorlalte linii din factură. Aplicația a învățat contul contabil, iar la următoarea deschidere a facturii, contul este deja alocat. Pasul 5. Facturile sunt gata pentru a fi exportate. În acest video vom face demonstrația cu aplicația Saga. După accesarea butonului Send to ERP, se va salva un fișier în folderul cu facturi, care ulterior va fi importat în Saga. Facturile sunt semnalizate cu verde, semn că fișierul a fost exportat. Ulterior, importăm fișierul în Saga pentru a vizualiza datele din factură. Invon poate exporta datele în aproape toate programele de contabilitate sau ERP, cum ar fi Saga, Microsoft Dynamics 365, Pluriva, WizCount, Nexus ERP, SAP, WinMentor, NextUp și multe altele. De acum, procesarea facturilor va fi mult mai ușoară cu ajutorul aplicației Invon. Procesezi facturile automat, iar timpul alocat procesării datelor va putea fi direcționat către dezvoltarea și extinderea afacerii tale.